Frumoși mei Capricorni, bine ați venit! Astăzi facem etalarea despre bănuți și despre sănătate pentru luna aprilie, bineînțeles. Începem cu partea financiară, să vedem ce se arată pentru voi, dragii mei, în această perioadă. Ok, a sărit o carte, avem treiul de monede. Treiul de monede, din punct de vedere financiar, reprezintă echipa, reprezintă un proiect creativ. Aici avem un pictor care pictează această imagine de, hai să-l numim așa, o vitralie, cred că se zice în românește, da. E ca și cum cartea talentului. Ce talente ai tu, dragă Capricorn, da? Pentru că aici e vorba despre un talent creativ pe care tu l-ai și probabil pe care nu-l exploatezi suficient de mult. Ar trebui să încerci să cauți acest drum al talentului pe care îl deții. Da? Hai să vedem despre ce e vorba. Nu neapărat că e vorba să te apuci de pictat. Dacă tu ai acest talent și nu l-ai dezvoltat, îndreaptă-te către asta. 7 de monede și judecata. Poate pentru unii dintre voi este vorba despre a începe să privești dincolo de realitate, dincolo de ceea ce consideri doar una dintre modalitățile în care îți câștigi pâinea. Pentru că aici avem 7 de monede, care este cartea celui care a investit în el. Poate că ai făcut, nu știu, ai studii, ai făcut cursuri sau ce știu eu, nu contează. Ai o meserie aici, da? Aici, cartea maestrului. Ai o meserie din care tu faci bani. Pentru că ai investit în tine și așa mai departe. Însă, aici ca și cum ți se spune să descoperi, da? Descoperă acel talent latent în tine pe care nu l-ai exploatat. Investește în talentele tale interioare, pentru că vei vedea aici cum viața ta va lua o altă întorsătură din punct de vedere financiar. Poți să câștigi bani și din talentele tale, nu doar din acea muncă cum suntem obișnuiți, cum am fost educați. Studiază că după aia, să ai un job, să zicem, la care să ieși la pensie. Însă aici e vorba despre niște talente pe care tu le ai și nu le ai, nici măcar nu ești conștient de ele, nu le-ai descoperit încă, nu le-ai născut, nu s-au născut în tine, n-au prins rădăcini, nu, pentru că nu ai investit în tine să cauți. Poate fi cartea vocației pentru unii dintre voi. Care este vocația ta? Adică, dacă nu ar trebui, vine așa un mesaj pentru unii dintre voi, dacă nu ar trebui să muncim, să zicem așa cum cunoaștem munca, ce ți-ar plăcea să profesezi? Pentru că de-aia vorbim despre vocație. Vocație ce înseamnă? Chemarea, avem și judecata. Ești chemat să faci ceva pe acest pământ și ca și cum tu stai și aștepți sau stai și pierzi sau ai pierdut multă parte din timpul tău, din viața ta, făcând doar ceea ce ni s-a spus că trebuie să facem. Însă, dacă nu ar exista această variantă cu trebuie să mă la muncă, că trebuie, da, deci aici cuvântul trebuie e că trebuie. În ziua de azi trebuie să avem ce să mâncăm, să ne plătim facturile și așa mai departe. Însă, întreabă-te profund, pentru că aici ești chemat să faci ceva pe acest pământ. Ce zace de fapt în tine? Ce dorință ai în tine dacă nu ar trebui să mergi la muncă în fiecare zi? Ce ți-ar plăcea să faci? Pentru că aici este vorba de a te descoperi, de a-ți descoperi acea vocație, acel talent există în tine, doar că niciodată nu ai fost, focusul tău nu a fost pe acest talent interior, a fost doar pe
rezultatele fizice obișnuite, da? Să mergi la muncă, să iei acasă și așa mai departe. Pentru alții dintre voi poate fi o colaborare. O colaborare pe care o aștepți de mult și acum vei primi e-mail-ul, vei primi vestea, vei primi un telefon în care probabil vei fi acceptat în acea colaborare. E vorba despre o echipă. Că e o echipă de 2, că e o echipă de 3, nu are importanță. O colaborare pe care o aștepți de mult se împlinește sau vei primi vești din acel loc în care tu probabil ai așteptat de mult un răspuns. Hai să vedem sănătatea pentru voi. Patru de spade. Din punct de vedere al sănătății, 4 de spade ne arată un consum foarte mare. Poate fi un consum energetic sau poate fi un consum mental, poate fi un consum fizic. Da? Ceva te consumă. Hai să vedem ce se întâmplă. Aici este ca și cum e nevoie de o pauză. Ia uite ce frumos a sărit diavolul. E nevoie de o pauză. Din punct de vedere al sănătății nu ești tocmai bine, pentru că ori ai făcut excese foarte mari, ți-ai consumat energia într-un mod obsesiv pe ceva anume și sănătatea începe să se resimtă. Hai să vedem mai departe. Și caleașca. Este doar vine să spun că e doar o cumpănă, poate, pentru unii dintre voi. E doar o perioadă foarte complicată. Pare că o veți depăși cu succes cu caleașca aici. Depășirea va fi în momentul în care vei conștientiza că ești sclavul propriilor gânduri sau sclavul propriilor alegeri, îmi vine să zic. Ce vreau să spun cu asta? Când ne dăm seama că de fapt sănătatea noastră este dezechilibrată din cauza faptului că noi am stat aici prinși într-un soi de obsesie. Ambele cărți ne pot vorbi despre obsesie. Aici este exces de gânduri și gândurile par să fie toxice sau îți fac foarte mult rău, obsesive, nu știu, ai așa o obsesie către cineva, către ceva sau mintea este fixată foarte mult pe negativ și nu-mi dau seama că de fapt această rigiditate mentală toxică pentru mine nu mă lasă să depășesc o problemă pe care o am sau o problemă care se face vizibilă în această perioadă mai mult decât în trecut. Mie vine să spun aici, ia-ți o pauză, să reflectezi asupra acelor lucruri pe care probabil, hai să zicem că unii dintre voi le spuneți din punct de vedere al sănătății. Da? Într-un mod destul de obsesiv. Avem multă obsesie aici. Într-un mod obsesiv spuneți o anumită frază. Ca și cum dacă e să mor din cauza asta. Nu știu, zic și așa o frază tâmpită. Și dacă ar fi să schimbi tu cumva modul în care pui cuvintele în această frază, vei vedea un alt, nu neapărat l-aș numi avans, dar vei vedea un cert echilibru. Pentru că una este să spunem în continuare, nu o să mă fac bine niciodată, și una este să adăugăm aici pozitivul, să zicem așa, și să zicem, ok, știu că în momentul de față mă consum foarte mult pentru că am o problemă de sănătate, însă știu că mă voi vindeca. Nu pui un termen, știu că mă voi vindeca într-un an sau în 2 luni sau în 10 ani. Nu. Ideea este, știu că mă voi vindeca. Aici este vorba despre a lua o pauză de la gândurile destructive care nu te lasă să te
să ai un echilibru al sănătății, da? Pentru unii dintre voi pot fi, atenție, bărbații în special, pentru că diavolul pe partea de sănătate înseamnă impotență, poate fi probleme cu prostata sau tot ce are legătură cu genitalele, poate fi boală prin transmisie sexuală. Atenție, da? Deci aici sunt anumite lucruri care așa se accentuează sau vin să atenționeze. Dacă voi sunteți cumva foarte... Capricornul este... N-am reușit să dezvolt din punct de vedere astrologic energiile fiecărui zodie în parte. Voi încerca să fac cât mai repede, pentru că se înțelege mult mai bine, că eu aici pot să zic ceva despre zodia Capricorn sau despre bărbații din zodia Capricorn, că la asta mă refer. Și probabil că o să ziceți, nu e adevărat, Capricorn nu e așa, nu ține doar de zodie în sine, însă hai să vorbim despre zodie, pentru că are relevanță ce vreau să zic. Bărbații Capricorni sunt foarte sexuali. Foarte sexuali. Sunt persoanele care, probabil, aici putem să găsim unii dintre bărbații Capricorni, sunt genul cărora, pe lângă faptul că le place foarte mult, au această potență sexuală și dorințe obscure, ascunse, pot cădea în această tentație de a se duce, de exemplu, nu știu, la hai să zicem că știți că mie îmi place să zic pășleau lucrurile, da? Se duc la prostituate, ca să nu zic pe românește. Și aici atenție, da? Deci de-aia spun că este o mare, mare atenționare pentru bărbați. Cei care sunteți ahtiați. După lucruri ciudate din punct de vedere sexual, e posibil să vă alegeți așa cu ceva. Că e sifilis, că e cine și ce orice altă boală transmisibilă sexual. Atenție, eu mai mult de atât nu zic. Ok. Țineți în frâu impulsurile sexuale și mai ales protejează-te dacă nu le poți înfrâna. Da. Pentru femei, diavolul vine cu obsesie din punct de vedere al sănătății, vine cu mintea. Mintea este foarte afectată și consumă foarte multă energie din cauza acelei obsesii despre care vorbeam mai devreme. Da. Da, cam asta e, dragii mei, nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ceau!